smoke. Ia. Nu, 5-3 conect. Hai că, iată-mă. Nevoie de întăriri. E nevoie de întăriri, bă? Da. E... Mamă, ce smoke am dat. E la rampă, la... Ter. Ai smoke? N-ai, puteai să dai pe unul și să poate dai un ninja de la nebun. Ultimul Nice. loc. Bă, să mor să... În gură l-o dădui. Hai. Tocă că ultimul sau la bomba. Nu, da, pe... Sau așa. Poate iau. Dacă nu-i topa la bomba. O luat. Throwing smoke. Ideea. Da, unde dracu a venit ăsta? Scăpă la cutii. Nice. Vezi că ai după aia pe Tetris. Pe stairs. W. Doi, pe. One shot. One kitchen, 19. Maybe kitchen. Poate apps. Kitchen. Yeah, kitchen. O, uite așa-i bate. Mamă. Hai să jucăm. Vezi că vă dă push. Când vă dă mereu push pe... Throwing smoke. Throwing flashbang. Oh, fuck. Sorry. Throwing a flashbang. Grenade out. Bă, dar unde a picat smoke-ul meu? Unde e? S-a evaporat așa, bă. Throwing a flashbang. A, cum a picat, lol? Ui, ce cât i-am dat lui ăla. One. Citele. Nice. Eu nu m-am văzut, eram mult mai în spate. Eram acolo după asta. Du-te mă, intră pe ei, dă-i în pula mea. Gata, mă. Dă-le Rambo, hai, dă-i, Rambo, dă-i. Bă, ce ți-au dat omul, dă-i. Ce te duceai tu așa mândru de tine, cu forță. Bă, Tom, bă, hai. Acum mi-au și o digă, le arăt acum cum se face. Hai că mă duc eu pe ei să le arăt eu cum se face. Let's move. Come on, hurry up. Throwing a flashbang. Bă, să mor tu, minus 98 ăla. E la statuia în stânga acolo. Da, așa se face cu digă. Eu. Hai că-s mândru de tine.